Cred că toată lumea iubește secretele și bârfa într-o oarecare măsură și mie îmi place bârfa, dar bine, nu genul ăla de bârfă în care zic tipa aia arată așa sau uite ce a făcut și cum se îmbracă, nu, ci bârfa puternică, când o persoană face ceva, o chestie la care tu nu te aștepți și ești, oh my god, ai auzit ce s-a întâmplat? De obicei, genul ăsta de bârfă este urmată și de un secret la modul, oh my god, uite ce am aflat, uite ce a făcut persoana aia, dar te rog frumos să nu mai spui nimănui. Nimeni nu trebuie să afle. Și de obicei nimeniul ăla este cea mai bună prietena ta. Minte că la un moment dat cineva m-a întrebat. Sper că nu i-ai spus prietenei tale și eram la modul. Deja i-am dat mesaj și am întrebat-o, hei, ești, am bârfă. Da, în general, secretele nu mai sunt secrete, se răspundesc extraordinar de repede, însă nu și pentru Denis. Denis a bătut recordul mondial. Cred că este singurul om de pe lumea asta care a reușit să țină un secret doar pentru el mai bine de 20 de ani. Și poate tu te gândești, ok, e mișto, gen, bravo lui. Poate mai mulți oameni ar trebui să fie în stare să facă chestia asta, să ducă un secret în mormânt cu ei. Însă, secretul lui Denis a fost destul de întunecat și el ce se gândea, ok, s-a întâmplat acum 20 de ani, m-am însurat, am divorțat, m-am mai însurat odată, am copii, am adoptat alți copii, am o grămadă de prieteni, mi-am făcut o carieră, sunt sudor. Cine Dumnezeu o să bănuiască vreodată că eu am un secret atât de întunecat? Până când la un moment dat se afla în trafic, era cu soția lui în mașină și a fost oprit doar pentru un control de rutină. Dar spre surprinderea lui a fost reținut și dus în secția de poliție, unde polițiștii au început să-i pună foarte multe întrebări. La început păreau destul de ciudate, la un moment dat, și cum te simți, cum ești? Tu, în general, dormi bine, gen? În momentul ăsta, Denis al nostru s-a panicat la modul, ok, nu știe nimeni, nu are cum. Secretul meu a fost îngropat la propriu acum 20 de ani. Și parcă polițiștii cumva au citit mintea, gândurile și l-au întrebat, ei, știi, acum 20 de ani? Mai știi că într-o noapte ai răpit o fetiță de 8 anișori, ai dus-o pe un câmp unde ai mutilat-o, torturat-o, i-ai tăiat gâtul dintr-un capăt în altul, efectiv, și ai lăsat-o acolo să moară? Ei bine, să știi că ea a supraviețuit și în ultimii 20 de ani, în fiecare zi, și-a dat tot interesul să te vâneze și să te prindă. De fapt, ea este cea care te-a prins acum. Reacția lui? Yes. You ever had occasion to come in contact with her? Yes. Something about that? No. If you were to see her, I think you would be extremely proud. I really do. She's a woman. Yes. She's a woman. Let me tell you the secret. Bună dimineața la premieră, frumoși mei, și bine v-am regăsit la un nou episod. Și pentru cei care nu mă cunosc, bune, eu sunt Cara, a.k.a. Pisica Neagră, și pe canalul ăsta vorbim în general despre crime, criminali, dispariții, cazuri bizare pe care eu le găsesc pe internet sau voi mi le recomandați pe Insta. Cazul din acest episod nu este doar un simplu caz, nu este vorba despre un om care are un secret întunecat. De fapt, secretul lui este o persoană care a fost abuzată, Jennifer. Jennifer, deși a fost torturată, mutilată, lăsată în câmp să moară, a supraviețuit și a încercat să-și prindă abuzatorul. A reușit. Pe tot veni vorba, am primit anumite comentarii de la oameni că de ce povestesc la începutul videoclipului ce s-a întâmplat de fapt. Adică, spre exemplu, Denis ce a făcut, a răpit o fetiță, a făcut ce a făcut, a lăsat-o și a fost prins. Asta este cea mai interesantă parte a poveștii. Dacă ești un fan adevărat true crime, mi se pare că pe tine te interesează mai mult decât acțiunea în sine. Te interesează cine este omul ăsta, cum a ajuns în punctul ăsta, cum a gândit toată situația și care a fost tot procesul, atât din punct de vedere psihologic cât și cel legal, care într-un final a dus la prinderea lui, da? Așa că da, ia-și ceu, curonțelile, cafeluța și să-i dăm drumul, poftă bună YouTube, că avem o grămadă de vorbit. Vorbim despre anul 1990, suntem în luna august, copiii au vacanță de vară, nu merg la școală, sunt liberi toată ziua și ce decid? Un grup anume de copii. Nu știu exact câți copii erau în grupul ăsta, dar ideea este că ce-au zis, bun, hai să mergem și noi pe câmp să ne jucăm. Soare, iarbă, libertate, poate ai o minge, alergați, vă împingeți, who knows, sunt copii, se joacă. Bine, acești copii au început la un moment dat să se alerge între ei. Nu știu, bănuiesc că jucau ceva gen leapșa, te fugăresc dacă te ating, este rândul tău să ne fugărești pe noi. Avem o fetiță în grupul ăsta care aleargă, ea nu vrea să fie prinsă și se uită stânga-dreapta, ok, nu-i nimeni, sunt safe. Mai apoi întoarce capul, se uită în spatele ei să vadă, băi, mă urmărește cineva, mă caută cineva și din senin se împiedică
și cade direct cu fața de pământ. Fata nu a fost rănită grav, se ridică, se scutură și este buimac un pic de cap la modul, băi, de ce m-am împiedicat? Se uită în jurul ei, cine știe? O fi o dâră de pământ mai nu știu cum, poate un mic buștean, o piatră mai mare, de ceva m-am împiedicat. Însă a rămas șocată când s-a uitat în jos și a observat că s-a împiedicat de un picior de fetiță. Fata de care ea s-a împiedicat era goală în mijlocul câmpului, era plină de răni foarte mici, dar extraordinar de multe, din talpă până în vârful capului. De asemenea, fata a observat că avea o rană imensă la nivelul gâtului, din stânga în dreapta, era plină de sânge și plină de furnici. Sute și mii de furnici o mușcau. Fata asta se numește Jennifer și polițiștii au presupus că, bun, noi credem că ea a stat aici, în mijlocul câmpului, pentru ultimele, nu știu, 14 ore, timp în care ea a sângerat destul de mult, însă totuși nu de ajuns încât să moară. Și fetița a explicat că la un moment dat s-a ridicat, adică a încercat să se ridice, dar nu a putut pentru că corpul ei parcă era paralizat și nu mai era conectat cu mintea ei. Ea era trează, se uita stânga-dreapta, a încercat să-și ridice mâna, însă a picat direct la sol. Nu avea niciun strop de forță, dar nu știu cum, la un moment dat a reușit să-și ducă mâna la gât, dar pe loc când și-a atins gâtul a simțit o usturime profundă, a ridicat mâna, s-a uitat, era plină de sânge și din nou fata a leșinat. Practic în cele 14 ore ea se trezea leșina în continuu. Jennifer a explicat că de fiecare dată când se trezea, înainte să leșine din nou cu vreo 5 secunde, simțea că tot corpul ei o pișcă constant și avea o grămadă de mâncărimi. Ei bine, dragii mei, chestia asta se datora faptului că psihopatul i-a abandonat trupul gol și plin de răni, plin de sânge, deasupra unui mușuroi de furnici. Fata asta era mâncată de furnici de vie. Când ești copil, ți se spune că monștrii trăiesc în dulap, că dacă nu ești cu minte noaptea, o să se deschidă ușa dulapului și 2 mâini reci te vor trage în întuneric. Dacă stai cu piciorul în afara păturii, ceva de sub pat poate te apucă. Așa înveți să te temi, nu de întuneric în sine, ci de ce ar putea trăi în el, de necunoscut. Dar pe măsură ce crești, începi să observi ceva ciudat. Dulapul e mereu gol, sub patul tău nu e mai nimic. Monștrii nu ies din locuri ascunse, practic nu vin de nicăieri și asta pentru că sunt deja aici. Nu au ochii roșii care strălucesc, nici colț ascuțiți sau piele solzoasă, au fețe banale, își poartă frica în buzunare, îți dau bună ziua pe scară. Unii merg cu tine în lift, alții îți ating mâna în timp ce dai restul la magazin. Îi vezi, dar nu-i recunoști. Adevărații monștri știu să se ascundă, să aștepte. Își aleg victimele, nu la întâmplare, ci cu răbdare. Își fac temele de dinainte. Ei știu la ce oră se culcă vecinii tăi, când mama ta pleacă la muncă și de asemenea că fereastra ta este mai mereu deschisă. Ai simțit vreodată că cineva te privește chiar dacă e singur? Ai avut vreodată pielea de găină fără motiv? Sau nu știu, poate ai auzit vreodată o respirație în spatele tău, deși camera este complet goală. Nu e în dulap și nici sub pat. Uneori poate este chiar acolo, dincolo de geamul tău și din nou tu n-ai tras perdeaua. Cea mai grea misiune pentru un părinte e să își protejeze copilul de acești monștri care sunt peste tot și, indiferent cât de mult încerci să-i protejezi, de fapt, ei mereu găsesc o cale să se apropie de ei. Ba chiar în ultimul timp am văzut că, adică în ultimul timp, de vreo 20-30 de ani s-au șmecherit. La modul că foarte mulți oameni care au intenții necurate cu un copil își aleg o meserie în așa fel încât să fie aproape de copii. Poate să fie un preot, poate să fie un profesor, orice, doar să fie aproape de copilul tău și stai și te gândești, oare sunt paranoică eu ca mamă sau copilul meu este în pericol în permanență? Frica asta o avea și Elaine în momentul în care a aflat că este însărcinată. În primul rând s-a gândit, ok, sunt o mamă singură, oare îmi permis să-mi cresc copilul singură? Ce o să fac de acum încolo? Cumva mă simt și speriată și entuziasmată. La scurt timp a aflat că urmează să aibă o fetiță, a născut-o, a numit-o Jennifer și au închiriat un apartament în Texas. Într-un oraș foarte micuț, care are o reputație destul de bună, adică nu se întâmplă cine știe ce în orașul ăsta. Jennifer a crescut, are 8 anișori acum, însă totuși din când în când încă doarme cu mama ei. Este frică și este normal. Foarte mulți dintre noi am dormit cu părinții noștri și noi în trecut și copiii din ziua de azi, pentru că sunt confort. Când ești copil și te pui în pat lângă mama ta, nici nu te mai interesează dulapul, sub pat, perdeaua, geamul, absolut nimic. Se pupă, să ia în brațe și adorm. Însă, ceva timp mai târziu, fetița în somn a început să o lovească pe mama ei, se mișca foarte mult, fără intenție, fata dormea. Așa că mai a zis, ok, dimineața trebuie să mă duc la muncă, nu dorm bine, te rog frumos, trezește-te și du-te în camera ta să dormi. Fata și-a luat perna și a mers singură în camera ei. Maică s-a urmat-o, i-a citit o poveste de noapte bună, a pupat-o, a învelit-o și s-a dus înapoi să doarmă. Elaine era atât de obosită încât a dormit pe loc, însă nu și Jennifer. Jennifer nu putea să doarmă, se uita în camera ei și era întuneric. Și a aprins lampa la un moment dat și totuși nu putea să doarmă, că se gândea în continuu la monștri, nu la oameni. Este și normal, de ce s-ar gândi un copil că, hei, poate intru un dubios la mine în casă și îmi face orice, ceva rău. Nu, ea se gândea la monștri clasici, așa că ce zice, ok, hai să-mi iau cartea de povesti, să mai citesc un pic, poate trece timpul
și pe dorm. Până la urmă, fata a dormit, însă a avut un coșmar, sau cel puțin așa credea ea, pentru că a simțit că este aruncată dintr-o parte în alta și a deschis ochii sperând că, ok, bun, mă trezesc în pat, a fost un coșmar, însă de fapt ea era afară deja, în brațele unui bărbat necunoscut, care i-a acoperat toată fața, nasul, gura, ochii și fugea. Să riposteze, nu avea nicio șansă în fața acestui bărbat. El este un bărbat adult și ea este o fetiță de 8 ani, are 1,20 m, 22 de kilograme, însă totuși, deși este mică, nu are putere în fața lui, a fost destul de alertă pentru că își repeta în continuu în minte: 2 uși, vopsea albastră, 2 uși, vopsea albastră. Asta era mașina psihopatului. Amândoi s-au urcat în mașină, el a început să conducă cu o mână, în timp ce cu cealaltă o ținea pe fată cumva cu capul în jos, la modul: dacă trecem pe lângă cineva, fata să nu se zbată, să nu urle, să nu atragă atenția și cineva să vină, Doamne, fer, să o salveze. Încercând cumva să o liniștească, la un moment dat i-a spus: e ok, stai liniștită, nu o să-ți fac niciun rău. Sunt polițist, sunt aici să te protejez, tu ești în pericol. Fetița din nou are 8 anișori, este extraordinar de mică și ea a fost învățată că trebuie să ai încredere în preoți, în profesori, în polițiști. Mama ei i-a spus clar: dacă ai vreodată vreo problemă, cauți un nene polițist. Și a spus: ok, omul ăsta este un polițist sub acoperire, vrea să mă ajute, sunt în pericol, însă totuși simt că ceva nu este în regulă și îl întreabă: a, da, ești polițist? Să-mi arăți și mie, te rog frumos, insigna și pistolul. El a rămas șocat la modul: Doamne, ce zice fata asta de 8 ani? Nu am la mine așa ceva, le-am uitat acasă. A zis: ok, da, din ce în ce mai ciudat. Și cumva a ridicat la un moment dat capul, s-a uitat pe geam și a observat că, hei, trecem pe lângă casa bunicilor mei. Hei, nenea polițist, să știi că dacă vrei cumva să mă ajut și sunt în pericol, singurele persoane în afară de mama mea, gen, sunt bunicii mei care mă pot proteja. Dacă vrei să-mi faci un bine, lasă-mă, te rog frumos aici. Dar el nu s-a oprit și în acel moment fetița s-a uitat la el și își repeta din nou în minte: ok, mustață, ochelari, un păr jegos și o cicatrice pe față. Își repeta la infinit chestiile astea, își dorea să țină minte exact cine este bărbatul care a răpit-o. Mi se pare fascinant. Un copil de 8 ani să fie atât de alert și atât de conștient de tot ce se întâmplă în jurul lui. Mă rog, el conduce în continuare până când la un moment dat a ajuns în fața școlii fetiței și fata era la mod: ok, tu știi unde mă duc eu la școală? Nu știm chestia asta. Habar nu avem dacă el știa sau nu că fata asta mergea la școală acolo, însă a oprit în parcare și i-a spus la un moment dat: uite-te la lună. Fetița a întrebat: de ce? Pentru că de obicei luna își schimbă foarte mult culorile, are mai multe culori și când culorile încep să se schimbe, atunci mama ta va veni să te ia de aici. Jennifer era la modul: ok, ciudat, m-am uitat de o grămadă de ori la lună și n-am văzut să aibă mai multe culori, dar totuși sunt optimistă și hai să mă uit și sper că mama mea să vină după mine. Foarte mulți oameni presupun că el ar fi făcut chestia asta doar ca să câștige timp, să se pregătească pentru ceea ce urma să facă. A trecut ceva timp și străinul ăsta se întoarce înapoi în mașină, pornesc din nou la drum și la un moment dat îi spune: se pare că mama ta nu vine după tine în seara asta. Ce ordinară, Doamne, ține-mă, că nu mai pot. Mă rog, tipul ăsta a condus până când la un moment dat au ajuns undeva pe un câmp. În acel moment a sărit la gâtul fetei, avea un cuțit în mână și îi spunea: ce zici, fetiță, te sperii? Spune-mi, ești speriată? Spune-mi, te sperii? A început să o strângă de gât până în punctul în care fetița leșina, își revenea și nu simțea decât durere în timpul ăsta scurt în care ea stătea trează. Până când la un moment dat fata a leșinat pe o perioadă mai lungă de timp și când s-a trezit a realizat că doar, ok, cineva mă trage de picioare. Fata era târâtă în câmpul ăsta. În tot acest timp cât ea a fost leșinată, bărbatul ăsta a extraordinar de brutal, a bătut-o, a sugrumat-o și i-a tăiat gâtul deja. Și a îndeplinit cele mai întunecate fantezii care îl bântuiau cine știe de cât timp. A crezut că a omorât-o pe această fată, i-a abandonat corpul acolo și ce-a spus: ok, eu plec și mi-au secretul cu mine. În următoarele 14 ore, Jennifer a leșinat, s-a trezit. Era disperată la un moment dat, încerca să țipe, însă a realizat: băi, nu pot să vorbesc, nu pot să țip, nu pot să mă mișc, nu pot să fac nimic. Și când a realizat că, băi, nu pot să țip, atunci și-a dus mâna la gât și a observat că, ok, am o rană, mă doare și sunt plină de sânge. Timp de 14 ore, ea a auzit oameni pe câmpul ăla, însă nu putea țipa, nu se putea mișca, nu putea face nimic. A văzut mașini trecând în continuu pe lângă câmp și din nou era neputincioasă. De fiecare dată când încerca să facă o mișcare, leșina din nou. Și la un moment dat a spus că, știi ceva, nici nu mai îmi pasă, nici de mașini, nici de oamenii pe care i-aud aici pe câmp, vreau doar să mor. La modul, ea era împăcată deja cu gândul ăsta, a spus că a simțit cumva o liniște. Simțea că, ok, sunt foarte obosită, sunt epuizată și sunt sigură 100% că următoarea dată când leșin va fi pentru ultima dată, nu mă mai trezesc. Simțea că este pe cale să leșine din nou, însă a început să audă o voce de fetiță care râdea foarte mult din ce în ce mai aproape de ea.
Și la scurt timp, acea fetiță s-a împiedicat, s-a uitat la ea și da, și a fost descoperită Jennifer 14 ore mai târziu. Am spus că în primă fază a auzit vocea acestei fetițe care se juca, fata care s-a împiedicat de ea. Însă la scurt timp a auzit mai multe voci și mai apoi a văzut un polițist. Chestia asta cred că a traumatizat-o foarte mult, însă de data asta polițistul ăsta chiar era polițist și purta o uniformă și i-a spus: sunt aici, o să fii în siguranță, doar rămâi cu noi. Nu a dormit, ok? A fost dusă direct la spital, unde a primit îngrijiri medicale și a primit și o asistentă personală pe Sharon, care, cum este o asistentă cu multă experiență, are o fetiță de 8 ani și trăia cu frica asta în suflet. Avea o întrebare, de fapt, Sharon. De ce polițiștii păzesc camera fetei? Stăteau în afara camerei, gen lângă ușă, pentru că există doar două motive pentru chestia asta. Fie o păzesc pe fetița asta, băi, în cazul în care se trezește să nu fugă din cameră, fie pentru protecția ei, ca cineva să nu intre înăuntru. Ce șanse de supraviețuire a primit Jennifer? Nule, aproape zero, pentru că fata, din nou, era plină de răni, mai ales pe spate. Nu știu ce a făcut animalul ăla, dar a zgâriat-o de parcă chiar a fost un animal și avea gheare la propriu. Goală, bătută, ea nu putea nici să miște, avea o privire, cum să vă zic, are ochi albaștri, destul de frumoși, pătrunzători, însă se uita fix așa la tine, o să vă arăt poze. Pielea era albă, fata nu răspundea la niciun fel de impuls. La un control mai amănunțit, doctorii au descoperit că trahea ei este tăiată la propriu în două și, sincer, nu știu cum tăietura asta a evitat cam toate zonele majore care puteau să o omoare pe loc, însă în sfârșit au descoperit și de ce fetița nu putea vorbi. Trahea? Și toți se uitau așa, da, este o minune, într-adevăr, sângerarea s-a oprit, fata a supraviețuit, dar nu este chiar un motiv de sărbătoare, adică ea nu poate vorbi, probabil nu va vorbi absolut niciodată. Corzile ei vocale de asemenea au fost tăiate în două. Nici din șocul ăsta emoțional nu știm sigur dacă fata își va reveni vreodată, pentru că de fiecare dată când vedea un bărbat, ea, v-am spus, nu prea se putea mișca sau vorbi, dar pupilele ei se dilatau, ochii se măreau și era foarte panicată. Drept urmare, la ea în salon nu intrau bărbați, doar femei, asistente, doctor, nu contează, doar femei. Sharon, asistenta care se ocupa în mare parte de Jennifer, a fost foarte afectată, deși v-am spus, avea foarte multă experiență, dar din nou, odată cu experiența îți pierzi ușor și din reacții. Vă dau un exemplu. Un doctor care e obișnuit să vadă oase rupte, sânge, mațe pe afară, când vede o rană, nu mai zice, aoleu, vede chestia asta zi de zi, pe o perioadă foarte lungă de timp și este ok. Sharon a văzut foarte multe cazuri grave, însă se uită la fetița asta, de foarte multe ori intră la ea în salon și se uită la doar cum doarme și se gândește, are 8 ani, atât are și fiica mea și oare cum o să-și trăiască viața de acum încolo? Fata nu se mișcă, la un moment dat au crezut că este paralizată, Jennifer, dar nu era. Atunci ce s-a întâmplat cu corpul ei? Ei bine, dragii mei, în momentele acelea, când ea a fost bătută, strânsă de gât, avea cuțitul la gât, simțea că leșină se trezește, corpul ei a intrat în modul de supraviețuire, dar nu în mod normal, ci la cel mai înalt nivel și atunci mușchii ei efectiv s-au încordat atât de tare încât a rămas paralizată. După operația asta a început să se miște ușor, ba chiar mai mult a început să lovească orice bărbat care apărea în cale. Nu contează că erai asistent, că erai doctor, te lovea, era frică. Nu, ești bărbat, stai departe de mine. În momentul de față, în capul ei, oricine este un adevărat suspect. Da, voi sunteți doctori, asistenți, bun, înțeleg, polițiști, dar cum pot să am încredere în voi? Mama m-a învățat să am încredere întotdeauna în oamenii care poartă o anumită uniformă, da? Și am avut și uite unde am ajuns, de unde știu că voi nu îmi veți face rău. Se vor panica și nu este bine, hai să facem ceva. Merg înapoi pe câmp, ok? Acolo ce găsesc? Niște pijamale. Pijamalele fetei, un tricou albastru și de asemenea lenjerie intimă bărbătească. Toate obiectele astea, mai ales hainele bărbătești, au fost păstrate pe post de evidență. Conțineau o probă ADN pe ele, însă într-o măsură atât de mică încât nu le puteau conecta de un anumit suspect. În rest, niciun fel de indiciu. Camere de luat vederi, nada. Fata, într-adevăr, nu putea vorbi, dar oferea răspunsuri prin clipit, da sau nu. Dacă clipea o dată era da, dacă clipea de 2 ori era nu sau invers. Nu știu exact cum era situația. Dar polițiștii se gândeau, ok, o avem doar pe Jennifer, care a fost foarte traumatizată. Dacă îi punem foarte multe întrebări, am putea foarte bine să o traumatizăm din nou. Și a mai venit și următoarea întrebare. Este doar un copil de 8 ani. De unde își va aminti toate detaliile sau suficiente detalii încât să punem cap la cap toată situația asta? Totuși au vorbit cu fata asta și s-au gândit, ok, bun, ea nu poate să-și amintească cine știe ce chestii, nu avem pretenții să-și amintească cine știe ce, dar fata, la doar 8 ani, a oferit o grămadă de detalii foarte importante. Avem o parte din declarațiile fetei, nu le voi citi, însă voi atașa poze pe aici și voi puteți să puneți pauză să citiți. Și pentru că sunt drăguțe, o să le și traduc.
Din momentul în care Jennifer a intrat în spital până acum, cu toate declarațiile astea, au trecut doar 4 zile de când ea a fost internată. Și fata era o luptătoare, fata și-a revenit. Încă, într-adevăr, nu putea vorbi, dar a oferit atâtea informații polițiștilor încât în doar 4 zile aveau deja un profil al psihopatului. Fetița asta a fost atât de uimitoare încât a dovedit imposibilul. A bătut toată soarta. Nu! Ai spus că nu voi supraviețui? I did it. Ai spus că nu voi mai vorbi niciodată? Fata a început să vorbească. Era în salon la un moment dat cu mai multe asistente, cu mama ei și s-a auzit un sunet foarte slab. Și lumea a muțit la modul, wow, asta vine de la Jennifer, da. Și fata în timp a început să vorbească. Desigur că a trebuit să învețe din nou inflexiunile și i-a trebuit mult timp să vorbească coerent și să țină un discurs total, dar a început să vorbească. Fata asta era pe clasa a 2-a, era în vacanța de vară când s-a întâmplat toată nenorocirea asta și ce a zis? Se termină vacanța de vară și eu mă întorc la școală. Eu mă duc pe clasa a 3-a. Chestia asta și făcut-o, deși era frică că se gândea dacă atacătorul meu revine să-și termine treaba, dacă o să-mi facă din nou rău, ce fac, mă mut, plec într-un alt stat, dar nu, mă duc la școală înapoi. Ea s-a reîntors la școală, într-adevăr nu s-au mutat dintr-un oraș în altul, s-au schimbat câteva apartamente, săptămânile au trecut și cazul a rămas în aer. Psihopatul nu a fost niciodată prins. Ea nu contează. Merge înainte, își revine din punct de vedere psihic, fizic, este o fată din toate punctele de vedere normală. Ajunge chiar și la facultate, se îndrăgostește de un tip, Jonathan. Visul ei în momentul de față, ok, îmi termin studiile, vreau să fac niște bănuți și îmi doresc foarte mult să am copii. Iubesc copii și visul meu este să devin mamă. Ea a împlinit 25 de ani, s-a căsătorit cu acest bărbat care era un om minunat și avea grijă de ea și o ajuta în continuare să treacă peste anumite traume. Pentru că da, ea acum la ora actuală este un om normal, însă totuși de când era mică, de când a ieșit din spital, de la vârsta de 8 ani până la 25, în fiecare zi oriunde s-a dus, la magazin, în parc, la joacă, la muncă, la școală, ea analiza fața fiecărui bărbat, la modul te găsesc, te caut, vreau să te recunosc și desigur când o să te văd, o să te recunosc. O altă problemă pe care au avut-o din cauza abuzului prin care a trecut mai exact a fost că avea trompele uterine înfundate într-un mod foarte ciudat și erau pline de lichid. Chestia asta medicală a și dărmat-o, pentru că ea își dorea foarte mult să devină mamă și doctorii au explicat, uite, asta este o complicație în urma prin care tu ai trecut când aveai doar 8 ani și sunt șanse minime, dacă nu chiar inexistente, să rămâi însărcinată într-un mod natural. Din momentul ăsta, bum, toată ura, toată dorința de răzbunare au revenit. Mă rog, are toate sentimentele astea amestecate, negative, urâte, gânduri. O să-l găsesc vreodată, până când la un moment dat primește un apel de la un tip. Pe tipul ăsta îl cheamă Tim, este detectiv. Și ce zicea? Uite, bună, ți-am văzut dosarul și vreau să-l reluăm. Au trecut 18 ani, zice Jennifer, ce crezi că mai poți să faci? Nu știu, doar încerc, hai la mine la secție, vreau să vorbesc cu tine. Fata merge și sincer are un mental breakdown, se pune pe jos, începe să plângă și zice, au trecut 18 ani și deja nu mai este vorba despre mine, te gândești în 18 ani câți copii a abuzat animalul ăsta? Tu știi câți alți detectivi au încercat să-l găsească și mi-au spus aceeași chestie, ți-am găsit dosarul și o să încerc tot ce pot. Dar Tim se uită în ochii ei și spune, nu, eu îți promit că până la sfârșitul carierei mele nu mă las până nu-l găsesc. Când a auzit aceste cuvinte, Jennifer pentru prima dată în 18-19 ani a simțit că da, ok, am speranță, simt că poate tu vei face ceva și vreau să faci ceva, vreau să fiu față în față cu psihopatul ăsta care mi-a distrus viața și cum pariu că am mai făcut o grămadă de victime și vreau un proces. Îmi place de ea, o ador pe Jennifer, o ador. În acest moment Tim se pune pe treabă, ce zice, ok, suntem în 2009, chestia asta s-a întâmplat în 1990, am avansat cu testele astea ADN, dar totuși nu vom avea niciun fel de prioritate că cazul ăsta este destul de vechi. Ce face el? Sună la FBI și spune, uite, am cazul ăsta, am probele astea, vi le trimit vouă. Pentru că, din nou, este un proces foarte lung atunci când vrei să testezi niște probe. Nu e ca și cum, nu știu, ai un aparat, ai băgat o chestie și zici, da, uite, am găsit testul ăsta ADN, avem rezultatul în 2 minute și putem să facem o legătură. De asemenea, aparatul ăsta nu există în fiecare secție de poliție, așa că majoritatea secțiilor din toate statele trimit probele direct la FBI și așteaptă. Tim a așteptat un an, însă a primit un răspuns până la urmă. 2 dimineața și 30 de minute a primit un telefon de la nenea FBI care a spus, avem rezultatul și se potrivește cu un tip care se numește Dennis. Deja l-avem în sistemul nostru. Tim a nebunit pe loc pentru că prima chestie care a venit în minte a fost prima declarație, adică printre primele declarații pe care Jennifer le-a oferit când încă nu putea să vorbească și scria totul și a spus numele lui. Dennis. Mă rog, v-am spus, îl aveau deja în sistem pe Dennis, dar de ce? Pentru că el a fost acuzat pentru răpire și viol în 1999
97, adică 7 ani mai târziu de la evenimentul ăsta tragic prin care a trecut Jennifer. Deci da, a avut dreptate, ea nu a fost singura lui victimă. De ce polițiștii nu au făcut o legătură între cele două cazuri? Pentru că s-au întâmplat în orașe diferite. Practic, Dennis se mutase în alt oraș din 1991 și era un pic cam greu să faci o legătură. Atunci ei se gândesc, ok, el s-a mutat într-un alt oraș în 1991, dar Jennifer a pățit chestia asta în 1990. Hai să ne uităm puțin în sistem să vedem unde locuia Dennisul ăsta nostru pe vremea aia, în 1990, Texas. Și au ajuns până la urmă și la permisul lui de conducere și atunci și-au adus aminte, stai, că ne-am făcut un portret, ajutorul fetei pe vremea aia, în 1990, da? Și s-a uitat la permisul de conducere, la poze și era, oh my god, fata asta la 8 ani a fost în stare să ne ofere atâtea detalii încât am făcut un portret perfect. Practic, fata l-a descris exact cum arăta în poza de pe permis. O altă informație importantă, aparent Dennis locuia în zona aia pe unde stătea și fata. Deci da, Dennis, nu te văd bine, băiatule. Mă rog, s-a uitat puțin prin dosarele lui. Bună, omul ăsta a mai fost acuzat, nu doar de o răpire, ci de 2-3. Nu intrăm în detalii că nu mai contează. Ce zice timpul? Mergem pe urmele lui. Mergem în orașul în care el acum locuiește și îl arestăm. Chestia asta s-a și întâmplat. Jennifer primește vestea asta, urlă de bucurie, fuge în secția de poliție, acolo Tim o ia în brațe și spune la ureche, ți-am zis că o să-l prinde. Vreau să știți că nu avem acces la toate declarațiile și toate probele din acest caz, pentru că pe vremea aia, psihopatul ăsta a răpit-o pe Jennifer, ea avea doar 8 ani, adică era un minor. Dar ne descurcăm cu ce avem. Polițiștii îl întreabă pe Dennis, ai auzit de tipa asta, Jennifer? Da, am auzit ceva, am auzit că a trecut printr-o chestie oribilă, toată lumea din oraș vorbea pe vremea aia și nu știu, ai luat vreodată legătura cu ea, ai reușit vreodată să te apropii de ea? Da, cum? Nu zic. Nu vrei să vorbești despre chestia asta? Nu? Polițiștii continuă. Și ai un motiv pentru care nu-ți dorești să vorbești? La care Dennis spune simplu, v-ați făcut temele. Da, Dennis, ne-am făcut temele și știm totul, dar avem nevoie și de varianta ta a poveștii. În acel moment Dennis a început să plângă și să spună, oh my god, nu trece nici măcar o zi din viața mea fără să mă gândesc la fata aia. Era doar o fetiță inocentă și eram un derbedeu băut și aveam probleme la cap și am făcut rău, deși ea nu făcuse nimic. Dar mai este încă în viață? Da, este în viață și se află aici în secția de poliție. El începe și spune, ok, mă plimbam cu mașina, am tras într-o parcare și la un moment dat am văzut că cineva are geamul deschis și am văzut chiar și o lumină dinăuntru. M-am cățărat sus, am văzut fetița, am luat-o, am pus-o în mașină și n-am putut să mă mai opresc. Era ceva sălbatic, ceva foarte rău în mine. Ok, și după ce s-a întâmplat? Păi, nu știu, am scos-o afară din mașină și am început să o bat, să o sfâșii la propriu și să-i fac rău și nu înțeleg de ce. Am fost atât de șocat de ceea ce am putut să fac încât m-am dus acasă și am vrut să-mi iau viața singur, însă am zis ok, nu o fac. Dar am avut foarte multe încercări și mai târziu s-a aflat că fix în ziua în care Jennifer a ajuns la spital, a ajuns și Dennis, a încercat să-și ia viața. Deci fata aia, când era panicată în spital și nu suporta bărbații și simțea că este în pericol non-stop, nu era paranoică. Ea parcă cumva simțea că Dennis era în același spital cu ea. Au trecut 20 de ani deja. Jennifer nu mai dormea nopțile, stătea toată noaptea fata mea și își scria declarații. Voia să fie ceva perfect. Scria, ștergea. Până când la un moment dat Tim a sunat-o și i-a spus cu durere în suflet că Dennis s-a spânzurat în cerul lui. A murit pe data de 10 mai în 2010 la 40 de ani. Chestia asta cumva a confirmat că el era un violent în serie, nu se oprea. Știa că e greșit, cumva parcă nu-i plăcea, era conștient că e ceva oribil, dar nu se putea abține, era un instinct animalic în el care îl împingea să comite toate aceste infracțiuni. Așa că el ce-a zis, ok, am fost prins, viața mea este terminată, mă duc în pușcărie, știu ce voi trage acolo. Așa că pot prea bine să mă duc la dreapta tatălui și chestia asta s-a întâmplat. Da. Practic nu a vrut să-și asume consecințele și ce-a zis, am out. Nu a vorbit despre chestia asta, despre momentul în care a sunat-o pe Jennifer să-i spună că ăsta nu mai printre noi. Și a spus că nu va uita niciodată apelul ăla pentru că Jennifer urla și plângea și el nu putea să spună nimic decât îmi pare rău. Fata a așteptat 20 de ani să-și facă dreptate și până la urmă criminalul tot el a avut ultimul cuvânt de spus. În loc să meargă la proces, Jennifer s-a dus la mormântul lui. S-a dus împreună cu soțul ei și au citit scrisoarea pe care ea o pregătise să o citească în instanță normală. Ăsta a fost episodul Frumoșii mei, pe cât a fost de interesant, pe atât a fost și de trist. Vă super mulțumesc că mi-ați fost alături, nu uitați că mă puteți susține cu un like sau cu un comentariu, mă ajută foarte mult ca videoclipurile mele să fie recomandate și altor oameni. Sau poți deveni membru, că ai o grămadă de avantaje, nu ai parte de reclame, de cenzură, ai content extra, adică interviuri oficiale sau poze de la locul crimei, dacă avem, și vezi orice videoclip în avans cu o săptămână. Totodată nu uita că eu te aștept și pe Insta, unde noi ținem legătura, îți dau inside-uri care mai de care spicy și tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul episod. Eu vă super pup, frumoșii mei, și noi ne auzim data viitoare.